Fili nu mai zice nimic. Filica! Tot pică acolo. Hai că-l vine în casă spre mine. Hei, Fili! Ce faci, mă? Ce faci, măi, dințișori? 3 dinți. 2 jos și 1 sus. Și Obi are 2 jos și 2 sus. Fili! Hai, Obi, sus, să vedem și la tine dinții. Obico! Obi! Obi! Hai sus, sus! Obi! Hai, hai! Hai sus, sus! Hai! Hai! Au! Au! Ce-a Ridica pe perna. Hai! Mama! Mama! Hai! Hai aici la mama! Hai! Fili. Hai, Filicu. Ii, dințișorii, se văd dinții de jos. Da, Fili? Hai să vedem și la Obi. Hai să vedem și la Roberticu dinții. Ia să vedem dinții lui Roberticu. Ia. Hai să vedem dințișorii lui Roberticu. Ia uite, se văd și dințișorii lui Roberticu. Ia zi tu, la. Hai zi. El vine să atingă camera, ia uite. Ce faci, Fili? A căzut Obicu. A căzut Roberticu. Hai, Robert. Gigi. Hai sus. Hai, Robi. Hai. Ia uite și copilul. Una. Hai că tot pică Robertică, nu mai are putere. E obos. Au obosit băieți. Hai,